waiting on trains and they all get nicked like Mello. Hello, Luda, tell these other boys double love, cause I got some work all on my waist, but I call it a tummy tuck. My every record's jumping or playing double dutch. I shit on rappers, every verse just got the bubble guts. Let me tell it to the people not understanding my modesty. Animal watch me, if you think it's tangible, stop me. But then I hit them with a flow that they can't even copy. See, we don't play that way in public like fantasy hockey. Sup with a dog, dogs with a more. Bad G and what you wanna trade slugs with them for while you cuffing them more. I'm stuffing a Jordan, leave it for you to read my Kevin Love on the ball dog. Giving your skill for trying apart from us raw. I put you on a crash course in a small car. I'm speeding, I relying on the brake pad in the car. You slowly drive on a racetrack. So the line about your candles when you made back. A ghost tails on the phantoms, face fact. We ruined hip hop, slaughterhouse, payback. Get a shape of attack, now you can fade into black. Go! Check full of commas, no regrets except for the drama. I remember a time when my only perfection was my mama. My mind on a long erection, now it's time to bow down to the wreck of Maya. Mitten my honor, cause bitch I'm bunker. Blur, in the whip with my Ivanka, pompous girl. She on E, feeling on me, singing on key while I'm bumping. We are the world. Got us left from Britney, no we didn't diddy. We run this town. No we didn't diddy. I feel like tipping the glass, she take a sip with me. She from the city of Jackson, I call her Mississippi. That was pretty witty. Your man like a black man trying to get re-elected. We ain't get it. Tipping into the pedal, pedal to the floor, just whipping it through the ghetto. Metal in the door, case I gotta throw some letters to your floor. Referee mind state. I'm settling the score. I don't know what y'all hating for. Wait. Know what? Matter of fact, I don't know what y'all waiting for. I ain't finna say nothing. Turn the bass up more to the speaker spot. I get a kick out of that like a sneaker spot. See, I was a little kid with his thumbs in his ears and his tongue in the air going. Just when you think it's stop, everything I speak is hot. But don't be mad, at least everything you speak is. I can't think of nothing nice to say. You're not nice, okay? And rapper, hustler, entrepreneur. My shit fly like a entrepreneur. Born of the underground, god of the soul. On Hennessy, black or pond to the jaw. Yeah, I'm off the block. This ain't work, homie, I'm off the clock. I'm a syllable, Hannibal, killer, and cannibal with a mechanical mandible to deliver the flammable ammo. Lyrical animal off the top. Wreck that west till I walk with pop. We the 2.0 boys, quick, crooked Joe boys, new Rolls Royce, still off the line. Pop me, the only way you can stop me. I'm top seed, I clock green and Mox speed, so watch me if you haven't seen the phenomenon. Spit fast as Lamborghinis in Ramadan. Faceți-vă că nu mă știți, ia. Azi nu te rog, eu nu. Mâine poate facem cum zici tu. Dar azi nu. Te rog eu, azi nu sună. Azi nu te rog, eu nu. Mâine sigur facem cum zici tu. Dar azi nu. Mâine să gândesc cu voce tare. Că nimeni nu mă vede, nimeni nu mă crede, nimeni nu mă aude. Sunt un mare care pot să fumez un joint seara la plimbare. Pot să
cel vecin. Să ne începem e bine, dacă e mai bun ca primul, ca un chisar magazinul. Pot să fac asta non-stop, pot să putere peste tot când stau pe Vreau să par neserios sau așa. Azi nu te rog eu nu, iar mâine toate facem cum zici tu. Dar azi nu, și să înțelege că nu mă pot. Azi nu te rog eu nu, mâine sigur facem să le zici tu. Dar azi nu, vreau azi nu, înțelegi, mă rog mult, astăzi, masa nu sunt, să înțeleg, nu mă rog, vine să simt teama, înțelegi, nu, te rog eu azi, dacă sunt disponibil, nu, măcar azi, te rog eu mult. Astăzi, e exact cum a zis Chirile, nu azi, nu, n-am chef azi, nu, azi nu. Câți bani ai? Poate mâine, e bun, dar vorbim mâine, nu putem să vorbim acum. Dar azi nu, pur și simplu înțelege că nu mai pot. Astăzi, mi s-a acrit, gata, nu mai vreau să vă văd pe niciunul. Să moară Bibi, fac 3 ciunuri, unul după altul, numai ca să facă ciunuri. Înțelegi, mâine nu ai cum să vorbim. Azi, te rog eu mult, nu mă găsați. Trebuie să fac o dată și o dată. Trebuie să fac. Așa nu se poate. Și dacă mâine sau vrei tu să mă suni încă o dată, mai zic și a doua. Mâine poate. Mâine vorbim. Cam așa sună în cap eu, vezi? E ocupat, sunt ocupat. Și par și par atât de sigur, dar nu știu încotro mă duc. Instinctul meu e cel mai ieftin truc. Trec drept prin viață și să mândru de trecut. Și dacă e să pierd tot, o iau de la capăt. Lupt, dar tu-mi zici mie teorii de parcă tu le scrii de parcă eu n-aș ști că ne prostești ca pe copii. Știi că dacă te complici prea mult pierzi timpul. Timpul înseamnă bani, țin-o simplu, că nu ne mai pasă. Oricum ne luăm tot ce-am avut pe masă. Halam caracter dacă ne cer din casă. Te uiți de sus și râzi, eu arzi incognito. Sunteți toți o apă și un pământ, tragi la indigo. Și lumea nu mai vrea să stea. Toți vor să plece undeva departe. Dar știu că vorba bună în general câștigă. Dacă muzica instigă, vreau să aud un stadion când strigă. Am învățat că dreptatea mi-o fac eu. Trec peste tine dacă nu am încotro. Am învățat că dreptatea mi-o fac eu. Trec peste tine dacă nu am încotro. Și știu la fel ca tu viitorul meu în fiecare zi de mâine. În fiecare zi trag de mine ca un trine. Să fac pe dracu faptul să iau cea mai mare pâine. Și știu că poate să treacă luni, poate să treacă săptămâni, ani buni și tot să nu adun. Și știu că mă învârt într-o lume de nebuni, fără copiere, cască și fără instrucțiuni. Și știu că s-a făcut târziu, e ora de culcare. Du-te acasă că la 7 știu în picioare. Și știu că pot să scriu o carte despre fiecare, dar pentru critici cărțile astea n-au valoare. Și lumea nu mai vrea să stea. Toți vor să plece undeva departe. Dar știu că vorba